Acum, haideți să vă spun ce voi face acestei peluze astăzi. Și anume, după cum vedeți, este deja erbicidată. Am tuns prima dată cu Husqvarna, cu mașina aceasta de tuns. Nu tunde decât la 2,5, dar după ce am tuns cu mașina pe acumulator, am luat-o pe cea manuală și am setat-o la 1,5 cm. Eu am pregătit și un mix de nisip 1 la 1 cu turbă. Voi face acest mix și pentru nivelare și pentru top dressing. Nisipul este 0,4, cel folosesc la nivelare, iar la top dressing voi folosi 0,1 mm. În schimb, turba este de la Gramoflor, Gramosid, cea mai fină turbă posibilă. Voi folosi această folie microporoasă de 17 grame pe metru pătrat pentru a mă asigura că ofer un microclimat. Voi păstra temperatura ridicată pe timpul nopții, voi evita ca păsările să vină în gazon și să pierdă o parte din semin. Cam astea fiind spuse, haideți să începem lucrarea. Pentru început vom scarifica cu sârmele. La treapta cea mai joasă voi face 1-2 treceri și voi vedea situația. După ce am făcut prima tură, voi lua scarificatorul manual și voi face marginile pe unde nu poate să ajungă. Și dacă este să vă și arăt, uitați-l ce bine lucrează scarificatorul manual. Uitați-l cum arată după 2 treceri cu sârmă. Acum am montat lamele. S-a curățat în mare parte, deci este chiar foarte bine, spun eu. Iar acum vom trece cu lamele, tot așa de 2 ori și apoi va urma aerarea. Haideți să vă arăt și de aproape acum, să vedeți cum am măcinat pământul. Ia uitați! Deci am măcinat, asta voi folosi ca să nivelez, să duc unde am nevoie, plus amestecul de turbă. Și acum rămâne doar să curăț această zonă aici și până acolo un colț la aspersor. Doar pe această zonă voi face aerarea cu dopuri. Cam aceasta este zona pe care am făcut aerarea, zona în care au continuat problemele după ce am făcut 3 aerări, una cu furca și 2 cu acest nivelator. Am pus nisip după ambele și o nivelare parțială cu nisip. Deci practic zona nelucrată este ok, s-a schimbat structura, dar zona unde am făcut aerarea încă mai erau câteva probleme. Uitați dopurile, cam așa sunt. Le vedeți, a funcționat. În unele zone era mai ud pământul și nu le-a scos foarte bine sau s-au mărunțit, dar una peste alta este ok.
ce voi face acum? Voi pune nisip 100% și voi încerca să îl introduc în găurile de la aerare. Aici se văd mai bine în soare. Iar acest pământ măcinat îl voi duce în acea zonă acolo unde s-a lăsat foarte mult pământul. Ca să vă faceți idee, această bandă era cu un deget deasupra pământului. Iar acum sunt cam 2, chiar 3. Deci aici voi aduce cel mai mult pământ. Această margine aici va mai trebui să completez, voi folosi tot același. Voi tăvălugi și după ce voi face această operațiune cu acest pământ măcinat doar din scarificarea cu lame, 2 treceri, voi aplica și o nivelare. Aici este mixul, am făcut să văd cam ce proporție trebuie să aplic și am ajuns la concluzia că 1 la 1 este foarte bine. După ce am întins pământul, nisipul și am dat o tură cu tăvălugul, am remediat problema și aici, unde aveam cam 3 degete. Acum, practic, a mai rămas cam un deget. Deci toată zona asta a fost umplută cu pământul rezultat în urma scarificării cu lame. Acum voi face mixul de 1 la 1 de turbă cu nisip și voi face nivelarea finală. Voi încerca să identific zonele care sunt mai puțin drepte, mai puțin plane și probabil că mâine voi însămânța și voi face top dressing-ul. Zona aerată este doar cu nisip, pentru că are nevoie de mai mult nisip. În schimb, în această zonă se și vede practic umbra de la gard, vă arată efectiv zona cu cea mai mare perioadă de umbră, începând cam din octombrie până în februarie-martie anul viitor. Exact ce am aerat și am pus nisip era zona cea mai sensibilă. După ce am pregătit amestecul de 1 la 1 nisip cu turbă, prima dată voi încerca să îndrept aici. Am ridicat puțin nivelul la pavaj, cam cu vreo 5 cm față de cât era înainte, pentru că s-a lăsat foarte mult. Iar apoi o voi lua treptat de aici până când voi ajunge în spate și voi încerca să fac pe cât posibil o suprafață cât mai plană. Dacă o să-mi iasă, vom vedea la final. După această operațiune voi tăvălugi foarte bine și dacă mai e nevoie, voi mai aplica încă un strat suplimentar pentru a fi cât mai drept.
Cum am făcut pe această porțiune, așa voi face pe toată suprafața. A mai rămas doar această porțiune unde am spus că voi mai ridica și am pregătit ultimele 2 amestecuri și voi încerca să le nivelez, să le întind uniform, astfel încât să ridic puțin și această zonă, ținând cont că aici s-a lăsat cel mai mult pământ din toată suprafața gazonului. Iată că ne apropiem de finalul acestei însămânțări de toamnă. Ce voi mai face acum? Voi aplica semințele. La mine e un caz special, le voi aplica manual, le voi distribui manual pentru că am această margine cu vegetație. Am mulciul în spate și alea cu piatră, iar din experiențele trecute au ajuns semințe acolo și au germinat inclusiv printre pietre, ceea ce a fost destul de greu să le smulg mai. Semințele, după ce le voi distribui, le voi incorpora cu această greblă de sârmă de tip evantai, mai apoi le voi tăvălugi, voi aplica top dressing-ul format din 1:1 nisip plus turbă, după care voi tăvălugi și la final voi aplica îngrășământul starter New Grass de la Landscaper în gramaj de 35 de grame per metru pătrat. Atenție totuși la distribuirea cu mâna, nu faceți din cot. Vă garantez că nu veți avea deloc precizie. Cel mai simplu este să luați și să presărați efectiv așa. Da, durează puțin mai mult, dar sunteți siguri că veți distribui cât de cât uniform. Acum le voi incorpora, pur și simplu voi pune grebla jos și voi trece. Se vor face niște mici șanțulețe în care vor intra semințele, apoi voi tăvălugi, voi veni cu top dressing-ul și totul va fi ok. Top dressing-ul îl voi aplica din găleată manual pentru că este suprafață mică, altfel apelam la o lopată și apoi distribuiam uniform cu nivelatorul. Dar fiind suprafață mică, doar 35 de metri pătrați, voi aplica cu mâna. Haideți să vă arăt puțin ca și textură acest amestec. Este efectiv ca un pământ nisipos. Deci, nisipul 0,1 cu această turbă Gramosid, acesta este rezultatul la top dressing. Ca și strat, am făcut un calcul să fie aproximativ 5 mm de material peste semințe, plus faptul că le-am înglobat puțin în substrat, deci va trebui să fie suficient. După cum ați văzut, exact cum am făcut porțiunea asta, voi face toată suprafața și la final voi tăvălugi. Această folie o voi prinde în niște cleme. Vreau să vă spun că nu am mai pus așa ceva până acum. Este o noutate și pentru mine și sunt curios și eu să văd ce rezultate avem cu această folie. Cam așa arată zona. Și în această parte am lăsat o zonă de control să vedem diferențele. Aici nu am pus, deși folie mai am destulă. Acolo este restul de folie. Acum doar rămâne să vedem cum va evolua și în 3-4 zile să vedem dacă vor germina semințele.